Eu vă mai zic o chestie. De ce nu e corect? Băiatul ăsta ieri și-a făcut un setup, uite acolo. Din păcate acum e distrus. Și-a dat backflip. Backflip. Eu de anul trecut nu mai dau backflip. Eu sper să vă pot pune filmulețul acolo. A fost primul flip de sezon. Dar nu mi-a Păi ieșit. primul flip de sezon, bă, dar l-ai dat, măcar l-ai tras. Am tras, l-am pus în picioare și după, pentru că era o aterizare super sketchy, m-am dus pe călcâie în fund și... Bro, dar cum se zice la București că eu îl trag, nu m-am fompit acum. De un an nu m-am fompit, l-am tras și nu l-am tras în pe zăpadă. Cum se zice? Ce? Că nu ești... Nu ești OG. Nu ești OG, fuck off, nu sunt OG. Dar o să devin imediat. Sper. Stai, Sper. fii atent că poate ne pompăm și trage și rare și un backflip. Aole. Da, dacă facem frumos un kicker de la Poppy, să-ți facă kickerul majoritatea, să n-ai treabă, știi, gen să-l arunci. Să-l arunci easy, da, da, da. Păi chiar mi-ar trebui că eu n-am nici căpățâna protejată. Super, super. Păi atunci cred că o să trag. Cred că o să trag. Eu. Dacă vă place... Deja ai 3 chestii în video ăsta, poți să faci 3 videouri separate. Poți să faci învăț backflip pe snow, poți să faci Game of Snow. Și prima zi de snowboard. Așa, și prima zi de snow, deci deja ai 3 episoade gata. Eu, avem 3 în 1 în vlogul ăsta, e bombă. Hai, 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și Eu, deci eu dau primul, da? Da. Yo, hai! Backside, 20 grab. Ok. Tu nose grab, scuze. Nose grab. Uite aici. Yo! L-a luat, l-a luat. Foarte înalt. Poftim? Popul, gândește-te, concentrează-te pe pop. Deci să sar cât de înalt posibil, pe aia te concentrezi înainte și după aia tragi piciorul drept la tine și prinzi cu mâna. Ok, am să. Hai un tail grab, easy așa. Yo. Ca să, că n-am multă viteză. Yo. Hai mai deschis să... frontside 180 butter cu 180 out. Ok, ok. Oh, prima. Mulligan. Mai dai odată. Dau mulliganul. Mai dai odată. Că pot să-l dau ăsta. Te redar frumos un mic. Cum ieși din buza aia, așa, știi unde încercam eu stolul ăla, e o buză acolo și poți să încerc eu un switch frontside 180. Switch frontside 180. Yo, semn. Da, bă, dar fii atent și de... N-aveam viteză, iar. Yo! Backside 360 în buza asta aici. Ok, haide. Cred că pot. Da. Ok, hai acum, fii atent, să trec eu un... Nu mai știu ăla acolo. Tail press de aici până jos, până la fletul ăla. Wow. Și am sus.
Nu, literul. Total, da. Păi m-am întors. Dar s-a pus aia, nu? Da, al tău da. Păi te-ai dus până jos. Deci, ce literă ai? M-am lovit foarte tare, uite, mi iese sânge, uite. O vezi? Poți uita. E un pic sketchy. Dacă vrei, dă-l. Sketchy. Yo! Bine! După băgăm și noi o serie de powder pe aici. Uite, e și fain copacul ăsta să faci așa o chestie. Ce? Asta din gea. Asta poți să-l folosești ca pulger. Da. Vrei să dăm? Hai să dăm un video. Eu da, voi. Hai. N-ai treabă. Uite, vezi buza aia? Eu o văd. Fac proste. Ne. Nu-ți bate! Nu-ți bate, hai, vezi! Da, așa! Yo! S-a pus? S-a pus? Da? Să zicem! Ok, deci îl dau. Nu! Hai, ok. Am văzut că am dat. Stai așa să mă. Fii atent. Tripod Da. și din tripod încerc să popănesc și să dau 180 out. Dă-l și încearcă și el. Hai să încercăm un frontside 360. Ok, hai să ne uităm pe partea. Sketchy și ăsta. Da, derizat. Ok, fii atent, switch până să mănânc indii la buza aia acolo, cum am zis eu. Ok, m-am urcat aici. L-ai atins? Yo. Mamă, sunt de iarbă. Yo! Am pierdut ochelarii. Fuck off. A recuperat ochelarii. Mă gândesc să pui pe aia? GoPro-ul, da. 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 Și să le
Că nu-mi place, că e prea sketchy, că alunec aici în continuu. A, tu? Da, hai măcar facem schimbarea. Și pleacă cu mâini. A, ok. Frumos. Am terminat aici kicker-ul. Hai să dăm hack la un backflip direct. Ia zi. Eu pregătim ceva șmecher acum pentru voi. Big up! Baftă. Nu uitați. Am pornit. Gata? Da. E gata? Te rog eu. Hai mie. Oh! Ești ok? Da, ai sărit prea sus. Da. Să dai primul? Nu neapărat, vedem. Rado. Aici. Primul backflip. Ha? Primul backflip îl dă Matei. Și după este Rareș nevoit să-l dea și el. Da, n-ai știut. Haideți, let's go! Hop! Oh! Hai. Facem cum am făcut eu. 3. 2 2 3, 3 1 și... Te-ai băgat, Haide. te-ai băgat, te-ai băgat. Yo! Yo! Da! Mamă! Cum a fost? Yo, un pic zdruncinant. Un pic cam zăpadă Un pe pic tine. cam, da, zăpăceală, dar e bun! Primul Bravo. backflip din an! Yeah! Porniți! Da! Haide! Hai, te-ai băgat. Haide, Rareș! Haide, Rareș. Yo! Mulțumesc la băieții ăștia că m-au invitat session-ul ăsta. Să Te-am le dați convins. follow pe Instagram, Te-am convins că să sunt super băieți. Le spui degeaba că pare sau mai filmează? Filmează-le. Nu știam că mai filmează. Așa, doar că o să-mi spun și eu Insta-ul repede. Da. Deci sunt așa, _.matt _the _rat . Iar eu sunt Eric _mitu _ aici frumos cu Rareș. Rareș Și- BBV și dați follow și like și subscribe la Freestyle Academy, că e cea mai tare academie, Și bă. aprindeți cloțopelul, vă rog. Da, cloțopelul. Ăla frumos. Colinde, colinde. Asta a fost sesiunea, ne-am dat până când s-a întunecat. Da. Uitați, este Mulțumim că vă ora. uitați la filmulețele noastre. Este ora, uitați și voi. S-a închis părția de o oră. Și noi am stat aici la kicker. Și mai avem un session surpriză, imediat, după ce ajungem în Brașov. Oh, yeah! După un super session, uite ce fain e nocturna. Pe nocturnă cu băieții. Chiar n-a putem ăla. Da, băieții! Yeah! Ne vedem la freestyle, peace! Vezi că dă Eric Pulin acum. N-a fost așa bun ca ălălalt.